Cred că a început așa. Deci, bună și bine v-am găsit la un episod. De ce nu mai am postat așa de des? Deoarece ocupat. Alaltăieri am fost ocupat și ieri am plecat pe undeva secret. Așa. Și nu. În fine. Da, așa. Ok, deci în episodul în care... Deci am filmat ieri un episod și nu mi-a ieșit. Și mi-a picat asta și mi-a picat ăștia 3. Astăzi o să jucăm cu rechinul și hai să începem. Și cred că luni, nu știu dacă o să filmez, deoarece cred că o să ies pe afară și... Sau cred că o să filmez, depinde. Da, și miercuri nu o să filmez, miercuri nu o să filmez deoarece e ziua mea și... Da, sunt prea șmecher. Și nu. Da, mă iubește jocul. Foarte mult. Bă, da. Băgăm ea și piciorușul. Deci dacă nu mi se bă, pe bune. Ok. Nu cădea. Nu. Yes. Deci, cred că episodul ăsta o să fie la fel de mare ca celălalt, adică de vreo 16 minute, cam așa. Ok, omul ăsta e și mai bun decât mine. Da. Credeam prima dată. Interesant. M-am câștigat. Da. Să sperăm că o să mai avem destul spațiu ca să filmez video ăsta, dar nu. Pe mapa asta am pierdut de multe ori. Da. Mamă, ciocanul vieții. Ciocan. Lasă-mă în pace, ciocan. Așa. Dacă vă întrebați de ce nu până am chef, deoarece chiar nu am chef, că am trezit până la 11 și nici n-am mâncat. Și trebuie să fac video, că nu mai am postat un video de 14 milioane de ani. Și trebuie să postez video. Și dacă nu postez, cred că o să moare canalul. Și nu e bine dacă îți moare canalul. Și mai trebuie să postez. Da, am uitat. Deci, să vă reamintesc, la 10 abonați sau la... Da, cred că o să pun... Da, la 10 abonați o să fac un tutorial la ceva, adică cum să nu mai aveți reclame pe jocuri pe telefon sau orice. Înțelegeți? Jocuri sau reclame. În fine. S-a prăjit copcinul. Îmi pare că o să mor, deoarece nu mă descurc atât de bine la jocul ăsta. Sunt foarte bun.
Am murit. Bă, dar cum a avut nor... Ha, GG. Da, nu-mi pasă, Moș Crăciune. Hai, dă-te. Yay, ce bun. Am uitat că nu mai am. Mi-am dezactivat alea să mai îmi dea reclame, dar în fine. Uite, merge și cu reclame. Da, dacă era bine, dacă puneam eu reclame, dar acum nu-mi place, că bine și așa. Încă n-am abonații de suni ca să bag reclame. Și se mi ridică la 1 ca sau nu știu la cât trebuie să pot să bagi reclame. Unde se duc toți? Acolo. Tu-s nația ta. Acum mă duc și eu. Yes. Deci toți se ducă pe aia. Țin minte. Fuck. Așa. Bă. Deci, voi ați văzut cum am lovit? Ok, bă. Ok. Bă, pe bune! Ok, sunt cel mai bun la jocul ăsta. Bă, cum a lovit tu? Te în gură. Și te duci la măta. I swear to God că o să pierd meciul ăsta. Bă, tu yes! Bă, doamne. Fucking God. Bă, dar am uitat de sâmbătă horror. Bă, ce prost sunt. Bă, băieți, îmi pare rău, bă. Prost. Și nici că am chef să fac un horror. Că după mă cac pe mine. Olo, bă, băieți. Scuze, dar îl fac sâmbătă. Așa. Așa, apropo, o să fac videoclipuri. Deci, de miercuri o să încep să fac videoclipuri numai sâmbătă și duminica, deoarece na. Deoarece e ziua mea și căcaturi. Fuck. Bă, pe bune. Primul. Sunt primul, ok? Mă doare în cur de feta asta. Eu sunt primul. Așa. Hai să vedem. Aoleu, și-a luat dita mai săracul. O să piardă. Dar nici ăștia nu sunt așa buni. Ba, deci, dacă îi dădea puțin mai bine. Deci, dacă e honeycomb, o să pierd. Dacă e oriceva. Ok, scuzați-mă, încă nu mai țin minte român la ora asta. Chiar dacă e 1, eu nu mai țin minte, da. Mâncă-te, mămica ta să te mănânce, ei. Sunt marș. Oh, fuck. Taie-te. Nu, fuck you. Fuck you. Fuck you! Băga-mi și picioarele în el de joc cu căca la cur. Ok.
Bă, dar mi iau monetizare. Dacă... Să sperăm că nu. Că n-am chef să fac alt videoclip, că n-am niciun chef nici pe ăsta să-l fac. Deci da. Așa, apropo. Ați văzut asta? Oamenii mei o iau pe acolo. Mi-a plăcut să mă joc cu voi. Da? Nu mai mă joc în viața mea. Te rog. Easy. Sunt prea bun. După dau așa și după fac așa și după fac așa și după cred că o să fac așa. Așa. Nu. Mamă, mi-e sică capă cură. Hai, bro. Yay! Sunt primul, stai puțin. Cum dau emote-uri? Fuck it. Vreau să dau emote. Dar chiar oare cum se dă emote? Ăsta e cel mai bun player. Cel mai bun player. Cel mai bun player. Cel mai bun player. Eu vă zic că ăsta e cel mai bun player. Ok, uitați-vă. Că dați iad play... am uitat, nu pot să dai iad. Ok, deci să vă jucați cu el. Cel mai bun player. Am zis cel mai bun... Numărați de câte ori am zis. Cel mai bun player și vă dau enemoară, că șmecher eu. Și stai puțin să fac ca youtuberii ăia șmecheri și mari și tare și... La fiecare comentariu să-l citesc eu, să le dau enemoară. Comentați, bă. Adică comentați, vă rog frumos. Da, comentați. Ia, cât de lung e videoclipul. Mă, ce lung e. Nu-mi place. Vreți să vă arăt că nu câștig? Băi, nația ta de cop, cel fără viață și o șteală. Băgania și pâșoară în tână. Lag. Hă? Suntem 7. Tâgăbâlbâl. Și Ninja 9X. Fuck you and you. I said you say I'm a金簪中，看看风筝，白人翻马后，突然哇，金簪中，金簪中，金簪中，金簪中，金簪中，金簪。金簪中，金簪中，啦当。Trebuie să fim concentrați, mai concentrați decât... Te rog, mori. Sunt ultimul noob. Te rog. Aproape muream. Bă, te rog, mori. Yes! GG! Sunt prea bun pentru jocul ăsta. Ia uite. Vedeți? Ia uite, tat. Mânca vara gura să vă mănânc. Sfârșită. Reclame. Da, mulțumesc. Băgăm bani.
prieteni, vreți să bag așa de final de episod un spin, să ne pice legendar? Ia, fii atent. Eu nici nu mă uit. Mă duc în altă parte. Ia. Ce mi-a picat? Aoleo. Da, băjiți, atât a fost episodul. Vă pup. Pa!